Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului 2023. Astăzi este primul episod din acest an. Vă doresc un an nou fericit, vă doresc multă fericire, vă doresc multă sănătate și cât mai multe realizări. Nu numai în grădină, dar și în toate domeniile în care activați dumneavoastră. Un an nou fericit vă doresc tuturor! Astăzi avem calendarul grădinarului. Am pregătit acest scurt material video în care vă voi prezenta cam ce activități putem avea noi, grădinari, în luna ianuarie. Chiar dacă în luna ianuarie se consideră că nu sunt lucrări pe care am putea să le efectuăm în grădină, totuși activități avem inclusiv în această lună. Așadar, să presupunem că grădinile noastre deja sunt în perioada lor de odihnă, în perioada lor de repaus, toate lucrările au fost efectuate la timp și grădina este liniștită și așteaptă începerea noului sezon. Ce facem noi? Noi ne pregătim pentru sezonul următor, pentru că tocmai în această perioadă ne-am odihnit puțin, am avut poate și o mini-vacanță, poate am avut o vacanță mai lungă și acum, plini de putere, plini de energie, trebuie să ne apucăm de treabă. Ce facem în această perioadă? În primul rând, facem inventarierea semințelor, inventarierea tuturor uneltelor de care avem nevoie în grădină. Trebuie să ne ocupăm de acest lucru acum, în această perioadă. În primul rând, ce facem cu semințele? Verificăm ce avem noi acum în această perioadă, ce semințe avem, dacă ne sunt de ajuns sau nu ne sunt de ajuns acele semințe pe care le avem deja. Ca să facem acest lucru, în paralel, trebuie să facem și un plan al grădinii noastre pentru sezonul următor. Trebuie să facem pe o coală de hârtie, să desenăm efectiv grădina noastră și să notăm toate parcelele, toate straturile pe care le avem și să scriem la fiecare ce vom planta pe fiecare parcelă. Pentru acest lucru nu uităm de rotația culturilor. Aceasta este foarte importantă. Am două episoade dedicate acestui subiect. Vă las linkurile în descriere și atunci când faceți planul grădinii dumneavoastră pentru sezonul următor, trebuie să țineți cont de rotația culturilor. Acolo am explicat cu lux de amănunte pentru ce trebuie să respectăm rotația culturilor și cum putem să o efectuăm în așa fel încât să ne fie și comod, dar și plantele noastre, culturile noastre să se simtă confortabil și să nu sufere. Toate aceste informații le găsiți acolo. Iată, am făcut deja planul grădinii noastre, știm ce avem nevoie, de ce vom avea nevoie, ce vom planta și ce vom semăna. Un mic sfat, așa ca de la grădinar la grădinar. Atunci când vă gândiți cam ce veți planta sau ce veți semăna, nu vă aruncați, mai ales grădinari începători, dar și cei care au deja experiență. Ni se întâmplă foarte des să dorim prea multe lucruri, să dorim să plantăm sau să semănăm prea multe culturi, care ori nu vor încăpea pur și simplu fizic, nu vor încăpea în grădina noastră, ori noi nu vom avea nevoie de acele culturi. Am multe cunoștințe care au plantat diverse culturi exotice sau mai puțin exotice și pe urmă și-au dat seama că la ei în familie nu se consumă acele legume. De exemplu, dacă vorbim de legume sau verdețuri sau alte plante. De aceea, atunci când faceți planul grădinii dumneavoastră și atunci când faceți lista cu toate semințele, toate culturile pe care o să le plantați la dumneavoastră în grădină, trebuie să vă gândiți foarte bine ce se consumă la dumneavoastră în familie. Dacă, de exemplu, în familia dumneavoastră nu se consumă varză sau nu se consumă conopidă sau gulii sau alte culturi, nici nu le includeți în listă, chiar dacă ele arată frumos sau chiar dacă vecina le are, nu trebuie să le avem și noi dacă nu avem nevoie de ele. A fost o mică paranteză de care ar trebui să ținem cont, pentru că noi trebuie să ne bazăm, să ne focalizăm atenția noastră asupra acelor culturi de care într-adevăr vom avea nevoie. În primul rând sunt verdețuri, ceapă, usturoi, salată verde, mărar, pătrunjel. Acestea sunt verdețurile principale, de bază. Pe urmă mergem la legume. Dacă se consumă roșiile, în general se consumă în toate familiile, atunci ne bazăm pe roșii, castraveți, dovlecei,
poate și alte culturi, varză și așa mai departe. Iată, așa trebuie să procedăm de fiecare dată. Faceți o listă, oricât de lungă ar fi aceasta, nu este nicio problemă. Iar pe urmă trebuie să o revizuiți și atunci mai tăiați de pe listă acele culturi de care nu veți avea nevoie. Așa trebuie să procedăm cu toții în această lună. Este puțin mai greu, știu foarte bine acest lucru, pentru că și pe hârtie ni se pare că încape și aia, iar pe urmă când începem să plantăm toate răsadurile noastre, căutăm încă 1 centimetru să mai băgăm câte o plantă, pentru că toate plantele pe care le avem nu încap în grădinile noastre. Așadar, trebuie să fim cumpătați. Pe urmă, când am făcut aceste liste, când deja știm de ce avem nevoie și ce avem deja, ce semințe avem, de exemplu, avem semințe de roșii, castraveți, vinete, ne lipsește varză, ne lipsesc morcovi și alte semințe, facem o listă cu acele semințe de care avem nevoie. Și facem, de asemenea, în această listă, includem și acele unelte de care am avea nevoie. De exemplu, avem nevoie de o greblă, avem nevoie de o sapă sau așa mai departe. Iată, așa trebuie să procedăm, facem o listă. De ce trebuie, de ce este atât de importantă această listă pe care unii nu o suportă? Pentru că atunci când mergem la cumpărături sau atunci când intrăm pe anumite site-uri și acolo facem cumpărăturile noastre, ne aruncăm și toate pliculețele sunt frumoase și sapa aceea este frumoasă și grebla aceea parcă e portocalie, eu am pe verde, iată îmi iau și pe portocaliu. Și de multe ori cheltuim prea mulți bani acolo unde nu este cazul. De aceea trebuie să fim mai cumpătați cu banii și îi păstrăm și pe urmă vom realiza că într-adevăr avem nevoie de ceva anume, de un lucru concret și ne pare bine că am făcut economie acolo unde a fost cazul, acolo unde s-a putut. De aceea trebuie să facem acea listă și să nu ne aruncăm la tot ce vedem în fața ochilor, pentru că mai ales acele plicuri și de asemenea și uneltele, multe dintre ele sunt foarte atractive, într-adevăr, și când mergem la magazin sau intrăm pe un site și vedem la un magazin online, într-adevăr și ne pierdem. Și atunci am vrea tot ce vedem acolo, mai ales dacă vedem și reduceri. Iată, am ajuns și la reduceri. De ce se mai recomandă în această perioadă să mai cumpărăm acele semințe de care avem nevoie? Pentru că de foarte multe ori în această perioadă putem să găsim reduceri. Nu vă fie frică, de regulă și acel termen de valabilitate trecut de producător sau de distribuitor este de fapt mai lung. Pentru că în acea perioadă, să zicem un an, 2 sau 3 cât este scris pe plic, în acea perioadă, practic producătorul sau distribuitorul este responsabil pentru calitatea semințelor. Iar semințele de foarte multe ori, mai ales dacă vorbim de castraveți, ele sunt valabile până la 8-10 ani și sunt sunt foarte bune, se germinează foarte bine și nu există probleme. De aceea să nu vă fie frică să luați, de exemplu, semințe care sunt valabile până în 2023 sau până în decembrie 2022. Nu vă fie frică, puteți să le luați fără frică, ele sunt valabile. Așadar, iată, am ajuns am terminat cu semințele, am făcut planul grădinii, deja știm ce avem nevoie, am vorbit despre semințe și despre unelte. În această perioadă, de asemenea, putem să ne documentăm, să căutăm anumite materiale. Dacă nu știm cum se cultivă anumite, acum vorbesc mai ales cu grădinari începători. Am primit foarte multe întrebări în această perioadă de la grădinari începători și mă bucur foarte mult pentru acest lucru și să știți așa, dacă dumneavoastră sunteți grădinari începători sau nu sunteți începători, dar urmează să cultivați o cultură, să cultivați o plantă, că este legumă, că este verdeață sau altceva, sigur că trebuie să vă interesați prima dată trebuie să vă interesați să căutați informații despre cultivarea acesteia. Este foarte important. Nu toate culturile au aceleași cerințe față de temperatură, față de sol, față de umiditate și așa mai departe. Știm toate aceste lucruri, că fiecare cultură, sunt anumite culturi care nu se pot cultiva decât prin răsaduri, se plantează doar răsadurile, pentru că clima de la noi nu ne permite să semănăm direct aceste culturi, să le semănăm direct în pământ. Aici vorbim de exemplu despre vinete, ardei și alte culturi. Dacă roșiile se mai pot semăna anumite soiuri care sunt timpurii, ele se mai pot semăna în pământ direct,
iată, dacă vorbim de soiuri târzii de roșii, acestea deja necesită, neapărat trebuie să le plantăm prin răsad. Același lucru este și atunci când vorbim de vinete sau de ardei. Iată, trebuie să știm toate aceste lucruri, trebuie să ne interesăm. Căutați la mine pe canal, sunt foarte multe episoade dedicate cultivării diferitor culturi. De exemplu, am vorbit și de castraveți separați și de dovlecei roșii, ardei, vinete, morcovi și așa mai departe. Dacă nu știți ceva, puteți să mă întrebați, vă voi răspunde cu mare drag. În această perioadă nu este ger. La noi nu este ger și de asemenea, așa se spune că vremea se va menține cu temperaturi pozitive în continuare. De aceea, în această perioadă, dacă sunteți începători, puteți acum să vă pregătiți grădină. Dacă urmează să cultivați prima dată în această grădină pe care o aveți acum, puteți să vă pregătiți straturile permanente, puteți să vă aduceți mulci, puteți să mergeți în pădure după frunze, puteți să faceți rost de fân, paie și alte materiale organice, pentru că veți avea nevoie de ele de la începutul sezonului sau chiar acum puteți să vă mulciți straturile. Am fost întrebată în această perioadă dacă nu am reușit să mulcim straturile toamnă. Ce facem acum? Se mai poate sau nu se mai poate? Da, se mai poate. Dacă pământul nu este înghețat, acesta se mai poate mulci. Dar dacă dumneavoastră locuiți într-o zonă rece, într-o zonă montană sau undeva la nord, în partea de nord a țării sau în altă țară care este mult mai rece decât în România, atunci trebuie să știți că mulciul se dă la o parte primăvara ca stratul să se încălzească mai repede, mai ales dacă nu aveți straturi înălțate. Dacă aveți straturi simple, atunci trebuie să dați la o parte acel mulci ca pământul să se încălzească. Altfel, pământul se va încălzi mai greu. Acest lucru trebuie să știți. Așadar, în această perioadă, având în vedere că vremea este cum este, continuăm tăierile la livadă dacă avem pomi și aceștia nu au fost încă tăiați, putem să continuăm acest lucru. Ger, în general, nu am auzit să fie ger în următoarele zile sau în următoare săptămână, așa că putem să continuăm aceste lucrări. În grădină cu flori, de asemenea, dacă aveți trandafiri sau aveți arbuști ornamentali și aceștia se mai pot tăia în această perioadă, aceștia se mai pot mulci în această perioadă și putem să, practic, să continuăm lucrările dacă nu am reușit să facem ceva toamna trecută, pentru că, iată, vremea ne permite acest lucru și de aceea toate lucrurile sunt diferite în această perioadă. Și dacă vă uitați la, de exemplu, calendarul grădinarului de acum 10 ani, peste tot scrie sau se vorbește despre zăpadă, dacă a nins, ce trebuie să facem, dacă avem un solar, atunci cărăm zăpadă în solar. Toate aceste lucruri nu sunt valabile în această perioadă, trebuie să ne acomodăm. De aceea, în această perioadă, practic, putem să continuăm acele lucrări pe care nu am reușit să le facem toamnă, cu micile excepții, cu siguranță. Iată, dragi prieteni, sper că am reușit să vă spun cam ce am putea să mai facem în această perioadă. Dacă mai aveți anumite culturi care încă cresc în grădinile dumneavoastră, dacă aveți salată verde, ceapă verde, usturoi verde pe care urmează să le consumați în această perioadă, totuși nu ar strica să le acoperiți cu o folie și în așa fel ele vor fi mai ferite și vor crește mai bine, se vor dezvolta mai repede și în cazul în care va fi frig, de exemplu, temperaturile vor coborî sub minus 5 grade sau chiar mai jos, atunci ele vor fi în siguranță. Dacă acum nu este frig, putem să ne mai ocupăm de aceste lucrări în grădinile noastre. Dragi prieteni, vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări, cu sugestii și îi mulțumesc abonatei mele că astăzi mi-a adus aminte că n-a apărut calendarul grădinarului pentru luna ianuarie și vă mai răspund la o întrebare pe care am primit-o acum zilele acestea. Dacă este cald, așa cum este acum, oare n-ar trebui deja să ne apucăm de semănat roșii, castraveți, vinete și ardei pentru răsaduri? Răspunsul este nu!
În niciun caz, dacă dumneavoastră nu sunteți un legumicultor profesionist, dacă nu aveți un solar încălzit profesional și aveți acolo hectare sau cultivați mii de fire de roșii și de ardei și așa mai departe, atunci așteptăm ca de obicei până în luna martie. În luna martie se seamănă roșiile, se seamănă castraveții, ardeii, vinetele și alte culturi. Până în luna martie, chiar dacă acum este destul de cald, nu uităm că luna ianuarie abia a început, mai este luna februarie și inclusiv în luna martie se întâmplă să fie ger. Noi nu ne grăbim pentru că perioada de răsad la culturi este la roșii, încă o dată, 45-60 de zile, la ardei și vinete 60-80 de zile, la castraveți 20-30 de zile și aceeași perioadă este și la dovlecei. Așadar, gândiți-vă ce veți face cu răsadurile dumneavoastră dacă le semănați acum și mai mult de atât dacă nu aveți condiții. Aici vorbesc în primul rând de lumină. Chiar dacă le veți ține pe geam, în partea sudică a casei, soarele nu este îndeajuns în această perioadă, sunt multe zile înorate, ziua este scurtă, soarele nu iese în fiecare zi și tocmai de aceea nu trebuie să semănăm în această perioadă astfel de culturi. Ce putem semăna în această perioadă? În această perioadă putem să semănăm anumite flori care se dezvoltă foarte greu. Și aici vorbim de eustoma, aici vorbim de gloxinia, de asemenea mușcatele se pot semăna în această perioadă, căpșunii dacă semănați semințe de căpșuni, acum se pot semăna căpșunii și alte flori care au o perioadă lungă de răsad și au o perioadă foarte lungă de germinare, să zicem între 2 săptămâni și chiar 2 luni. Iată, aceste culturi se pot semăna în această perioadă. În rest, noi nu ne grăbim. A început ploaia, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!